Da, gol pe mijloc, așa. Bine, atât, te duci, sigur. Nu mai te faci. Atât, stânga acolo, sigur. Bine, rusule, așa. Așa, bă, așa, așa. Bravo, bă, bravo. Așa. Bine, bă, așa, nu te arunca. Ușor, ușor, așa, așa. Pune stânga, așa, bă. Pune stânga pe el, bă, rusule. Ușor, ușor, nu te agita, ușor. Bine, bă, ha. Stânga în față. Așa, așa. Dă-i și în burtă, și în burtă, că nu mai poate. Nu mai poate. Boxează, bă, boxează. Nu sta la bătaie, așa. Așa, bă, așa, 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 rusule, așa. Pune-i stânga, pune-i stânga, rusule. Așa, rusule, așa. Bine așa, bă, bine așa. Așa, așa. Așa, bă. Nu, lasă-l și... Așa, bă. Acum, 30. 1, 2, 1. Provoc să dea în gol, bă, provoc să dea în gol. Rusule, provocă să dea în gol. Provocă să dea în gol. Hai că-l bat. Ca la noi acasă, bă. Ca la noi acasă, rusule. Așa, rusule, așa. Bine așa, bă, bine așa. Provocă-l, provocă-l, așa, tata, așa. Așa. Pune-i stânga pe el, pune-i stânga, frumos. Ce? Provocă-l să dea în gol, provocă-l. Provocă-l, așa, rusule, așa, așa. Gal, dă-i. Acum, bă, hei. Lasă ele să boxează frumos, hai să se bate. Nu sta la bătaie, mă, provocă-l, mă. Așa, rusule, așa, așa. Blochează-i stângile alea. Așa. Așa, bă, așa. Urdoi, urdoi. Așa, așa. Bine, bă. Așa. Ieși de aici, pe lateral. Așa, bă, așa, bine așa. Bine așa, pune-i stânga. Așa, bă, așa, blochează-i stânga. Bine, bă. Așa, așa, așa. Bine, rusule, așa, așa, provocă-l, bă, tată, provocă. Stânga-dreapta. Așa, așa. Acum, hai. Așa, provocă. Hai că-l bați, hai că nu mai poate, rusule, uită-te la el. Așa, bă, așa, hai că nu mai poate, aia-i. Vezi? Hai că nu mai poate. Bine. Tot așa, bă, la că e bine. Provocă să dea în gol, bă. Și ce?
boxează, rusule, nu sta la bătaie, boxezi. Mă înțelegi? Așa, așa, așa. Așa, rusule, așa, așa. Bine, bă, așa, bine dreapta, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. E bine așa. Bine așa, bă, bine așa. Și o revenire imediat. Striga cu revenire imediat să mă duc. Așa. Bine așa. Hai, 3-4. Hai, Ioane. 3-4. Bravo, bă, bravo, ai 30 de secunde. 30 de secunde, rusule. Bravo, bă, bine greșeau de dreapta, bă. Bine acolo, bă. Bine, bă. Așa, așa. Așa. Așa, rusule, așa, așa, pas înapoi iară stângă. Revii cu stânga tot timpul. Așa, a. Hai, acum presează. Așa, bă, așa, hai. Hai că gata, hai, pune stânga, bă, 15 secunde, bă. 15 secunde, așa, revii. Așa, bă, așa, așa. Așa, bă, așa, așa. Bine. Hai, acum și dreapta aude. 10 secunde, bă. Hai, Ioane, că pune. 5 secunde, bă, 5 secunde. 5 secunde, bă. Acum du-te după el, bă. 5 secunde, rusule. 5 secunde, bă. Bravo, bă, bravo, bravo. Dacă e bine așa. Bravo. Thank you.